Bună dimineața, dragi prieteni! Sper că suntem în direct, da? Bună dimineața, vă spun din nou, este luni, este dimineață, da? Luni la aproape, nu chiar prima oră, da? Și ne întâlnim ca să ne luăm porția de energie, cum zic eu, da? Eu sunt Camelia Tița, sunt prietena voastră. Și în afară de faptul că sunt prietena voastră, voi știți că sunt și profesor de 40 de ani, sunt și psiholog în cabinetul meu de consiliere educațională și psihopedagogie specială. Mai știți că sunt și liber întreprinzător, da, și coordonez niște proiecte, Clubul Femeilor Puternice, Clubul de Leadership, Clubul Bărbaților de Succes, deci o serie întreagă de proiecte dedicate oamenilor, dedicate creșterii, dedicate evoluției și dezvoltării oamenilor. În afară de acest lucru, știți că sunt și speaker, trainer, coach, master NLP. De ce vă spun toate aceste lucruri? Așa ca să aveți voi mai multă încredere, unii dintre voi care nu mă cunosc foarte bine și nu au avut de-a face, ca să zicem așa, cu mine mai mult și care sunt mai raționali, așa, mai sceptici și au și dreptate să fie așa, pentru că o să vedeți în continuare că avem și o întrebare foarte bună de la Mari, da, care ne întreabă cum putem, da, să selectăm într-o mare de informații, cum am putea să selectăm informațiile corecte, informațiile bune și cum am putea să le selectăm, dacă nu în primul rând uitându-ne la sursa de unde vin. Deci sunt Camelia Tița, prietena voastră, da? Cu asta vreau să rămâneți și mai zic despre mine că sunt demolator de credințe limitative. Ce înseamnă demolator? Adică cumva credințele limitative sunt acele gânduri, convingeri care nu ne lasă să ne dezvoltăm, care nu ne lasă să creștem, să evoluăm și din cauza cărora cumva stagnăm, ne complacem într-o zonă de mediocritate, într-o zonă călduță, așa ca să zicem, de confort psihologic, dar care nu ne oferă prea multe. Ba din contra, aș putea spune că atunci când ne aflăm în această zonă de confort psihologic și căutăm numai asta, adică să fim acolo unde știm noi ce este, ignorând chiar posibilitatea lucrurilor mai frumoase, mai bune pe care le-am putea cunoaște dacă am ieșit din zona de confort, aș putea să spun despre acest lucru că este un mare handicap, adică un lucru care ne privează, ca să zic așa, de o viață mai împlinită, de lucruri frumoase pe care le-am putea cunoaște și la care am putea accede dacă ne-am dat voie să ieșim un pic din zona aceea de cunoaștere în care noi ne simțim în siguranță, e adevărat. Pentru că, de fapt, nevoia de siguranță, nevoia de stabilitate este printre nevoile primare, firești, da, ale omului și de aceea necunoscutul ne sperie foarte tare. Acum, eu nu știu cum mă vedeți voi, dacă bună dimineața, Ileana, văd că sunteți aici, văd, nu știu din ce cauză, văd că am un alt format așa, eu mă văd foarte mic acolo și foarte mare, deci este altceva decât am făcut până acum, sper că este totul în regulă, nu vă văd niciun fel de mesaje, poate că nici nu pot să le primesc, habar n-am de ce este formatul ăsta nou, probabil că știți că de la Facebook updatează tot timpul și atunci probabil că sunt setări noi, habar n-am, sau probabil că eu din telefonul meu am făcut acest lucru. Oricum ar fi, spuneți-mi dacă este totul în regulă, dacă mă vedeți, dacă totul este ok, da? Vă rog eu să-mi dați aici un semn. A, așa, Dorina, bună dimineața, gata. M-am liniștit. Bun, astăzi este 16 noiembrie. În calendarul nostru creștin-ortodox am văzut că se sărbătorește Sfântul Apostol și Evanghelist Matei. Știți că Matei este unul dintre cei patru evangheliști, da? Despre care știm noi. Cine sunt? Ioan, Marcu, Luca și Matei, da? Ce sunt ei? Ce înseamnă Evanghelie și care este rolul lor? Păi,
Evanghelie înseamnă veste bună, da? Și aceste evanghelii, de fapt, sunt niște povestiri care ilustrează viața Mântuitorului nostru, minunile și învățăturile sale, da? Și evanghelistul Matei este unul din cei patru evangheliști care ne lasă, iată, o serie întreagă de mărturii, am putea să zicem, ale vieții lui Hristos pe acest pământ. Dragilor, făcând noi această introducere, e totul bine, Nadia, te sărut, te îmbrățișez, scumpa mea, mulțumesc frumos pentru feedback. Pentru că, iată că deja suntem 23 și eu vă mulțumesc din suflet cu recunoștință pentru că sunteți aici și am niște vești grozave, pentru că îmi doresc, să știți, să întăresc chiar mai mult această legătură cu voi. Pentru că, din păcate, ceea ce se întâmplă în jurul nostru ne obligă, să știți, să strângem rândurile și să fim aproape, să ne îmbrățișăm cu iubire și să mergem împreună. Să știți că iubirea ne dă forță, ne dă putere și fiind împreună vom reuși. Vom reuși să ieșim cu bine și din această încercare. Acum să vă arăt, ca de obicei, ce am eu aici. Păi nici nu știu cu ce să încep. Știți că acum câteva zile, da, l-am sărbătorit pe Sfântul Mina, da, care este ocrotitorul păgubiților, vă spuneam, și știți și dumneavoastră acest lucru. Și apropo, de câte ori, să știți, vi se fură ceva, pierdeți ceva, sunteți nedreptățiți într-un mod sau altul, da? Rugați-vă cu credință, citiți Acatistul Sfântului Mina și să știți că o să vedeți ajutor și o să înțelegeți din ceea ce se întâmplă în viața voastră ulterior că Sfântul Mina nu doarme. nu dorm, să știți, sfinții nu dorm, au grijă de noi acolo, numai noi să avem grijă de noi și grijă de sufletul nostru și să știm că noi suntem conectați acolo prin gândul nostru, în momentul în care ne îndreptăm gândul acolo și îndrăznim, da? Să ne rugăm. În afară de iconița Sfântului Mina, am lumina, cum zic eu, cea de toate zilele, da? Să ne lumineze așa, să fie, da, să fim în lumină, să fim în lumină. Și pentru că noi ne întâlnim la o cafeluță, așa zic eu, da? La o cafeluță cu aromă de iubire. De ce zic eu cu aromă de iubire? Pentru că ați primit-o. Ia uitați. Iubirea mea, dragostea, intențiile cele mai bune, gândurile de lumină. Deci asta vreau eu să vă transmit aici, da? Și dacă cafeluța este un pretext, ca să știți, și să nu vă supărați pe mine, dar să știți că am apă aici, pentru că s-ar răci. Voi știți că eu când vorbesc și cât sunt aici cu voi, uit de mine, uit că aș mai avea nevoie de o gură de apă sau de ceva. Și atunci ar fi păcat de biata cafeluță să se răcească și să... Deci, eu savurez întâlnirea cu voi. Savurez fiecare picătură, să știți, din acest moment de conexiune. Dincolo de pretextul acesta frumos, grozav, pe care noi l-am inventat ca să ne conectăm. Pentru că asta este, da? Suntem oameni, ce să facem, și cafeaua ne unește. Ne unește, haideți să zicem, să facem conexiunea și cu partea spirituală. Ne unește în iubire. Da? Haideți să ne bem cafeaua împreună, cu iubire, să ne ascultăm unii pe ceilalți, voi pe mine, eu pe voi. Dacă aveți întrebări, apropo, în direct aici, puteți să le și puneți, că sper să le văd, chiar dacă este alt format. Eu am niște întrebări grozave și o văd pe Maria Miro aici, care a pus și ea o întrebare și îți mulțumesc, Maria, că ești aici și mi-ai pus întrebarea despre care o să vorbim în continuare. Deci, după ce v-am arătat eu toate aceste lucrușoare de care m-am înconjurat astăzi, am să vă arăt acum surpriza. Știți că eu de fiecare dată îmi place așa să vă bucur și să vin cu o surpriză în fața voastră. Și cred că ieri, nu? Ieri sau alaltăieri, puneam eu, am dat o fuguță până la Govora. Știți că eu sunt din Băile Govora și avem o căsuță micuță acolo de lemn, unde ne retragem noi când și când așa și petrecem momente de conectare cu noi.
cu noi înșine, mai ales eu că sunt de acolo, acolo îmi sunt rădăcinile și căsuța este poziționată, este situată într-un loc frumos, așa, adică din curte vedem pădurea, vedem, este o zonă subcarpatică absolut extraordinară, Băile Govora și județul Vâlcea, și am găsit acolo câțiva trandafirași, parcă ne așteptau cu bucurie așa să ne ofere parcă ultimul parfum sau cum să zic, ultima bucurie florală din acest an. Și eu știu ce am făcut, dragilor, pe lângă faptul că i-am pozat și v-am pus să vă bucurați și voi acolo pe Facebook, i-am adus cu mine. I-am adus cu mine să vi arăt și vouă. Și acum o să vă arăt ultimii trandafirași din grădina mea de la Govor. Ia uitați! A? Se văd? Ia uitați-l pe cel galben. Să vă spun ceva, trandafirul galben mi l-a făcut cadou de ziua mea fiica mea cea mare, Cristina. Sunt foarte mândră de el, îmi sunt foarte dragi toți trandafirii, toate florile. Știți, eu sunt născută în mai, în luna florilor. Și iubesc florile la nebunie. Mă și cheamă Camelia, da? Știți că e nume de floare Camelia. Așa. Dar să știți că trandafirii galbeni, nu știu, am eu așa o afinitate specială deosebită cu ei, cu trandafirii galbeni, da? Și mai sunt printre voi care știu acest lucru. Chiar și Alexandru, Ștefan Alexandru, prietenul nostru, știe acest lucru și când îmi oferă virtual, evident, trandafiri, el are grijă să-mi trimită trandafiri galbeni. Deci, aceștia sunt ultimii trandafirași, dragilor, din grădina mea de la Govora. O grădină mică, câțiva, nu vă imaginați, că o curticică mică, ați văzut, da? Că eu fac poze mereu. Și eu i-am cules și i-am adus aici să vă bucurați și voi de ei și să vi-i ofer cu dragoste, să știți. N-au ei, îi miroseam acum, să știți că nu sunt foarte mirositori, așa, dar au un miros de proaspăt, da? De proaspăt. Deci v-au plăcut, da? V-au plăcut trandafirașii mei. Am reușit să vă surprind și să vă bucur? Mulțumesc frumos, Emilia, că ești aici. Mulțumesc, Corina, este și Corina și Ilona. Trandafirii semnifică acasă, uite, zice Ilona. Da, da, chiar sunt de acasă și sunt din casa sufletului meu pentru voi, să știți. Pentru voi, deci cu toată dragostea. Așa, dragilor, și după ce am vorbit noi despre lucrușoarele astea drăguți, așa, care fac o introducere, știți, așa, aș vrea să-mi exprim astăzi, pentru că știți că întotdeauna încep cu un gând de recunoștință. Și setez așa, de ce? Pentru că recunoștința întotdeauna ne pune pe o vibrație înaltă, fiind recunoscători, mulțumitori pentru absolut totul, pentru noi înșine, pentru fiecare zi de viață, și vedeți cât de mult contează, mai ales acum începem să apreciem fiecare minut, fiecare oră, fiecare zi de viață, în momentul în care simțim că ne pândește din umbră pericolul pierderii acesteia. Devenim mai conștienți de unele lucruri care câteodată ni se par firești, normale că există, dar ia cătă, că atunci când suntem în pericol să le pierdem, conștientizăm cât de mult contează de fapt aceste lucruri în viața noastră. Și dacă de multe ori nici măcar nu am pus preț pe viața noastră, și credeți-mă că știu ce vorbesc, că poate chiar fiecare dintre noi au fost momente în viața noastră de rătăcire în care ne-am simțit atât de copleșiți, atât de dezamăgiți, atât de frustrați, de supărați, de lucrurile ne-au mers foarte rău și poate că în acele momente chiar am gândit la ce bun viața, la ce bun, deci nici măcar, deci nu am... puneam preț în acele momente pe viața noastră. Iată că acum, când viața ne este amenințată, da, și cumva așa este pândită din umbră, iată că începem să apreciem parcă mai mult lucrurile pe care nu
le-am apreciat cândva. Începând de la viață, apoi prieteni, iubire, toate valorile acestea pe care, cum să spun, nici nu aveam timp să ne gândim la ele. Iată că încep să capete semnificații valențe noi. Și, dragilor, știți ce spun eu și o spun mereu, am spus-o de la început, dar scopul acestui lucru care se întâmplă acum, ca să zic așa, este unul de trezire, unul de întoarcere la noi, unul de întoarcere la Dumnezeul din noi, la Dumnezeul nostru al tuturor. Și iată că pe lângă faptul că am făcut un post al Paștelui, știți, închiși în casă, vă aduceți aminte, da? Fără slujba la biserică, fără lucruri ușoarele cu care eram obișnuiți, să ne vizităm, să ne întâlnim, să ne bucurăm, să luăm Paște la biserică, să... Da? Deci simbolul învierii, da? Am petrecut izolați, singuri în casă. Este posibil să se întâmple acest lucru și acum de Crăciun, care este sărbătoarea nașterii Mântuitorului nostru. Dragilor, lucrurile acestea nu se întâmplă în zadar și dacă noi nu învățăm nimic din acest lucru și, din aceste lucruri și nu facem schimbările necesare ca să nu se mai întâmple, da, asemenea momente și cumva să renaștem din propria noastră cenușă, da, ca pasărea Phoenix, dacă nu înțelegem aceste lucruri, să știți că agonia noastră, dacă pot să zic așa, și credeți-mă că chiar nu e un cuvânt forțat, și când zic agonie, știți că foarte mulți sunteți în situația în care vă plângeți rudele, vă gândiți cu disperare, da, la cei dragi, cu îngrijorarea să nu li se întâmple ceva și vă temeți. Dar nu e o soluție asta. Știți care este soluția? Să ne îndreptăm mâinile, așa în rugăciune și ochii către cer și să zicem: Doamne, miluiește-ne și iartă-ne. Iartă-ne, am creșit în fața mea, în fața ta, în fața tuturor, dar iartă-mă pentru acest lucru, iartă-mă. Da, deci așa văd eu, ăsta este lucrul care ne-ar ajuta pe noi acum, în acest moment. Bun, deci, dragilor, sunt recunoscătoare, profund recunoscătoare tuturor oamenilor rugători în această perioadă, postitori, pentru că iată, am intrat în postul Crăciunului, cum zicem noi, da? Al sărbătorii nașterii Mântuitorului. Sunt recunoscătoare tuturor acelora care conștientizează importanța și gravitatea momentelor pe care le trăim. Sunt momente istorice, dragilor. Chiar sunt momente istorice, mondiale, prin care omenirea este cernută. Este cernută și efectiv ce auzeam noi, dacă se aleg grâul de neghină, oile de capre sau cum ați vrea voi să ziceți, da? Este un fenomen de cernere, să știți. Un fenomen, am zice noi științific, selecție naturală, cum vreți voi să-i ziceți, dragilor. Cel mai important este să înțelegem că criteriul după care se face acest lucru este spiritualitatea, să știți. Modul cum suntem conectați acolo sus, modul cum reușim să depășim frica, să ne învingem fricile, modul cum reușim să strângem rândurile, să ne iubim. Și dacă data trecută încheiasem într-o notă foarte înaltă, da, live-ul, aduceți-vă aminte, cu chiar cu acest moto, dacă vreți, unirea și iubirea salvează omenirea, aș vrea să fie pe buzele tuturor aceste lucruri și să ni le spunem frecvent, să ni le spunem cât de des putem și să ne aducem aminte, mai ales acum în postul Crăciunului, da, care este un post și o să vedem că în continuare vreau să vă spun câteva cuvinte despre ce semnifică postul, cât este de important să postim. Cât mai ales, dragilor, acum, în aceste momente în care suntem pe muchie de cuțit. Suntem pe muchie de cuțit, să știți. Să dispărem. Când, dacă nu acum?
Când să conștientizăm mai puternic, mai viu, dacă nu acum, când suntem pe muchii de cuțit, când suntem, cum se mai zice, cu sabia deasupra capului, când, cu capul pe eșafod. Deci, credeți-mă că nu sunt cuvinte, cum să zic, umflate, sunt pline de conținut. Sunt pline de o realitate pe care o trăim în fiecare zi. De o realitate, din păcate, nu ne place, dar trebuie să o ducem. Și dacă trăim această realitate, este pentru că am contribuit la ea, să știți. Și cumva, ca să ne spălăm de păcate, pentru că toți avem, să ne înțelegem, nimeni nu este fără de păcat atâta timp cât trăiește în corp fizic pe acest pământ, atunci avem nevoie să facem acest lucru și să postim. Bun, deci eu sunt recunoscătoare tuturor oamenilor care prin rugăciune, prin post, prin smerenie, prin iubire, prin iertare, ajută acest proces de selecție, ajută acest proces dramatic care este în continuă derulare, prin care dispar oameni. Dispar oameni dragi de lângă noi, da? Și vedem, e Facebook-ul plin, e, da, știrile, media, tot e plin, ne înfățișează cumva în o realitate care este într-adevăr îngrijorătoare, dar și modul cum ea este prezentată, parcă este într-un mod intenționat prezentat așa, încât să bage frica în noi. Dragilor, dar știți ce? Eu zic așa. Să știți că nu această entitate biologică, cum i-am zice noi, și știți că nu-mi place să-i zic pe nume, da? Nu contează cum se numește, acest virus, acest rău nevăzut, da? Cu care noi ne luptăm și suntem într-un război. De fapt, este un război psihologic, credeți-mă. Este un război cu imoralitatea. Este un război cu putreziciunea din noi, cu păcatul din noi. Este un război cu gândurile noastre negative. Pentru că să știți că, de fapt, toate aceste lucruri ne pun pe vibrație joasă și ne fac vulnerabili și putem fi atacați în acest fel, da, de această entitate sau oricum de orice virus, de orice rău, da? Deci numai în asemenea condiții. Vreau să țineți minte acest lucru. Spiritualitatea face diferența. Credința face diferența. Dar nu credința aceea goală, stearpă, neroditoare. Dragilor, credința aceea care lucrează în noi, care este ziditoare, care efectiv prin care reușim să-l vedem pe celălalt ca dar al lui Dumnezeu pentru noi și să fim recunoscători pentru fiecare dintre oamenii care sunt în viața noastră. Credința aceea prin care să ne rugăm fierbinte, dezinteresat, unul pentru celălalt. Credința aceea în care să ne binecuvântăm unul pe celălalt. Doamne, binecuvintează pe fratele meu, pe toți frații mei într-un duh, da? Nu numai după trup. Ce înseamnă într-un duh? Toți, da? Toți suntem un tot, toți suntem frați. Și în momentul acela când eu simt că fac parte din tot și că ceea ce pleacă de la mine, ceea ce gândesc eu, efectiv ajunge la fiecare dintre oameni și că, cum să zic, conștientizez că mai binele acestei lumi și acum acest proces de selecție va fi în favoarea noastră. Dacă eu gândesc și conștientizez aceste lucruri, evident că eu nu pot să fiu decât recunoscătoare tuturor acelora care faceți așa. Și știu că sunt mulți. Sunt recunoscătoare celor 50 de femei care s-au alăturat nouă în această săptămână. Da? Încă 50 de femei au venit în Clubul Femeilor Puternice. Deja suntem 800, fără vreo două, cred. Deci într-o zi de 13, pe 13 noiembrie, vă spuneam cu bucurie și mulțumeam tuturor acestor femei că am împlinit această cifră magică, 777 de femei. Da? Ei, acum suntem 800. Dragilor, de ce pun preț pe asta? Și să vă spun de ce.
Femeia înseamnă iubire, femeia este inimă, emoție. Asta avem noi nevoie acum, ați înțeles? Asta ne vindecă, ăsta este medicamentul și remediul. În momentul în care ne dăm seama de micimea, de egoismul, de, cum să zic, de limitările noastre omenești și... ne luptăm cu noi și postul, dacă mă întrebați pe mine, da, este o formă prin care ne luptăm cu noi. La sfârșitul acestui post, misa, știți care este? Să ne cucerim pe noi, să devenim noi mai buni, să devenim mai generoși, mai altruiști, mai iubitori, mai iertători, mai toleranți, mai înțelegători cu slăbiciunile oamenilor, da? Mai apropiați, mai credincioși, mai mulțumitori și mai recunoscători. Aceasta este miza. Noi prin acest post, de fapt, ne construim, ne zidim cărămidă cu cărămidă în fiecare zi. Deci vreau să-mi exprim recunoștința față de toți oamenii care fac aceste lucruri în această perioadă. Mulțumesc cu recunoștință. Mulțumesc femeilor, încă 50 de femei care ni s-au alăturat, care fac aceste lucruri, ne întâlnim și sunt din ce în ce mai conștiente de misiunea lor, da, de misiunea noastră a femeilor, pentru că să știți că acum este momentul când femeia puternică, nu vă gândiți că eu când zic femei puternice și am explicat de multe ori acest lucru, mă gândesc la femeile bărbate. Da? Care își asumă, își arogă autoritate, control și, cum să zic, vor să fie dominatoare și nu despre asta vorbesc. Femeile puternice sunt femeile conștiente de valoarea lor, a iubirii, a valoarea divină din ele, da? Pentru că avem, suntem o voce din ce în ce mai puternică, o voce a iubirii. Asta vreau să fim noi acolo, o voce a iubirii care să trezească omenirea, pentru că, dragilor, nu contează, mici sau mari, femei, bărbați, bunici, copilași, nepoți, toți avem nevoie de iubire, toți avem nevoie să fim ascultați, să fim înțeleși, toți avem nevoie să fim împreună, să ne privim unii în ochii celorlalți, să ne spunem lucruri drăguțe, să ni se spună că contăm, să spunem celorlalți de lângă noi, ești important pentru mine, te apreciez, te iubesc, ai un rol important în viața mea. Toți avem nevoie să auzim aceste lucruri, toți avem nevoie să le spunem, dragilor. Fiți mai generoși cu cuvintele. Cuvintele zidesc, construiesc, dar cuvintele aspre și urâte și depreciative pot să omoare, să omoare emoțional, sufletește omul, să știți, să stingă viața din el, să stingă bucuria din el. O vorbă dură, vorbele lucrează, vorbele sunt lucruri, vorbele sunt imagini, sunt vii, ați înțeles vorbele? Gândiți-vă mai mult când vorbiți, nu mai folosiți cuvinte care să atingă demnitatea oamenilor, care să-i rănească, care să-i facă să sufere, pentru că, dragilor, vi se întoarce, suferința lor vi se întoarce sub o formă sau alta multiplicată. Ați înțeles? Deci, sunt recunoscătoare tuturor oamenilor de bine, tuturor oamenilor care conștientizează acest moment important, grav, un moment în care omenirea este greu, greu încercată. Și dacă mi-am exprimat recunoștința și mulțumirea, am acum un gând de reflexie. Ce este postul, dragilor? Am intrat în postul nașterii Mântuitorului nostru, postul Crăciunului. Haideți să vă spun câteva considerente despre post, câteva idei așa, da? Pentru că sunt convinsă că mulți dintre voi cunoașteți aceste lucruri, da? Și nu inventez eu roata. Dar haideți să ne folosim de acest moment de conexiune și să clarificăm și să mai spunem încă o dată, de ce nu? Să știți că eu sunt profesor de 40 de ani și cum se spune? Un principiu didactic este repetiția, da, e mama învățăturii. Să repetăm, să repetăm,
să repetăm. Cu cât repetăm mai mult niște lucruri, exercițiul, da? Facem aceste exerciții de consolidare, zicem noi, prin care formăm deprindere, abilități, dar haideți să repetăm și acest lucru astăzi și să vorbim un pic despre post. Ce este postul? De ce e important să postim? Care este rolul lui? Poate o să ziceți unii, nu credeți în post, în valențele lui, cum să spun, transformatoare, poate că asociați cu niște lucruri, cu niște convingeri de ale voastre legate de biserică, de nu știu de ce, habar nu am, de anumiți preoți, nu știu ce e în capul vostru. Eu vreau, cum să zic, așa, pentru că tot am intrat în postul acesta și pentru că știți că vă iubesc și știți că vă doresc din tot sufletul binele, da? Binele vostru e și binele meu, să ne înțelegem. Binele fiecăruia dintre noi este condiționat de binele celorlalți. Gândiți-vă când cuiva drag din familia voastră nu-i este bine. Gândiți-vă că nici vouă nu vă e bine în acele momente, da? Sigur că da, suntem, așa suntem. Suntem interconectați, suntem un tot. Și de aceea, pentru că eu sunt conștientă chiar și de rolul meu acesta, pentru că port o responsabilitate, să știți, pe care mi-am asumat-o cu toată dragostea. Și vin aici în fața voastră cu iubire, cu smerenie și, apropo, vreau să-mi cer și iertare, da? La început de post, e un obicei copiii să meargă la părinți, să le sărute dreapta și să-și ceară iertare la părinți, da? Pentru ce au greșit ei, conștient sau inconștient? Finii să meargă la nași, da? La părinții după duh sunt nașii, da? După părinții, după trup sunt cei nașii, spirituali, cum mai zicem noi, da? Bun, este un obicei creștinesc și este un obicei frumos. Învățați-vă copiii să-și ceară iertare. Să știți că iertarea este o formă de iubire, de smerenie, de recunoaștere a greșelii. Și eu aici în direct îmi cer și eu iertare vouă, tuturor, dacă fără să-mi dau seama, cumva am greșit față de voi, da? Îmi cer iertare tuturor. Mi-am cerut iertare și familiei și față de copiii mei și față, da? Pentru că este un obicei. Știți cât de mult ne ajută acest lucru? Cum ne liniștește, cum ne ușurează cumva vibrația și ne face să ne simțim mai împăcați cu noi, să știți. Cumva, gândiți-vă că lucrurile prin care noi greșim atârnă de noi, da? Atârnă ca niște pietre de moară. Și când începem să le desfacem și să le lăsăm, da? Evident că noi începem să ne ridicăm, să devenim mai ușori. Să știți că așa este și cu aceste lucruri. Prin iertare, cumva ne ușurăm vibrația, ne ușurăm, dăm drumul acelor poveri care ne încarcă conștiința. Dacă eu știu că am greșit, m-a luat gura pe dinainte, să zicem, și am zis niște cuvinte pe care eu le regret și mi-am dat ulterior seama și am zis, Doamne, iartă-mă, uite ce am spus, da, pun mâna pe telefon dacă nu pot altfel, da, și zic, iartă-mă, am fost supărată, nu mi-am dat seama, m-a luat gura pe dinainte, te rog să mă ierți, da? Așa, așa să fie. Doamne ajută, Emilia, mulțumesc din suflet. Să ne cerem iertare, să ne cerem iertare cu smerenie, cu iubire, cu dragoste, să acceptăm că putem să greșim. Eu accept că pot să greșesc, da? Dar în același timp, știți cum, greșeala face parte din procesul nostru de creștere, pentru că nu poți să crești, nu poți să te dezvolți, să evoluezi dacă nu și greșești. Rolul greșelii este să te facă mai înțelept, să înveți din acea greșeală. Am greșit, ok, de ce am greșit? Hai să văd ce pot face, ce pot corecta, ce pot face diferit data viitoare, să nu se mai întâmple asta, da? Bun, deci ce este postul? Haideți să vorbim un pic. Am găsit o să vă dau și două citate și apoi o să merg pe considerațiile mele personale. Cum văd eu postul? Din perspectiva mea, probabil că vă interesează efectiv părerea mea personală. Cum aplic eu postul în viața mea? Ce fac? Cum gândesc? De ce consider că este important postul?
Am găsit un citat care zice așa: păstrându-i sensul adevărat, postul este un mijloc de stăpânire și înfrânare a poftelor, de întărire a voinței, de înălțare a sufletului către Dumnezeu, de sporire în virtute, de detașare a creștinului de orice pofte și plăceri senzuale. Bineînțeles însă că la reținerea de bucate trebuie adăugată o continuă străduință de dominare a poftelor și patimilor, de o curățire a gândurilor și simțirii, așadar de o disciplinare a vieții sub toate aspectele ei. Și lângă acesta aș mai adăuga un altul, da? Nu contează, dacă vreți să știți de unde e, o stihiră a triodului din postul mare, dacă vreți să știți sursa. Să postim post primit, bine plăcut lui Dumnezeu. Postul cel adevărat este înstrăinarea, atenție, înstrăinarea de răutate, înfrânarea limbii, lepădarea mâniei, depărtarea de pofte, de clevetire, de minciună și de jurământ mincinos. Lipsa acestora este postul cel adevărat și bine primit. Dragilor, de ce v-am citit aceste două citate? Pentru că dacă în primul se pune parcă mai mult accent, da, pe partea aceasta fizică a lucrurilor, cum să facem, da, parcă în al doilea mi s-a părut mie că se pune mai mult accent pe latura spirituală, morală. Pentru că nu putem să, cum să zic, să disociem. Nu putem să disociem latura aceasta fiziologică, fizică, dedicată trupului fizic, da, de latura cealaltă morală, spirituală, dacă vreți, mentală și emoțională. Vedeți, omul este un sistem, un sistem. Suntem și corp fizic, suntem și minte, suntem și suflet. Și suntem, da, și spirit, da, energie. Suntem, că totul este energie. Vedeți ce înseamnă postul? Când postim, trebuie să ne adresăm tuturor acestor părți care ne compun pe noi. De ce este important aspectul fizic, cum să zic? Adică să eliminăm proteina animală. Și acum o să vă dau cum să zic, un argument care se adresează tuturor, dar în special acelora care sunt foarte raționali, sceptici și cumva gândesc că nu e păcat ce bag în gură, ci e păcat ce scot pe gură. Da? Sunt unii care își acoperă cumva această slăbiciune, faptul că nici măcar nu vor să se ostenească, să se obosească, să încerce un pic acolo să postească și atunci preferă, se agață de această scuză, să zic din punctul meu de vedere, care nu prea stă în picioare, dacă mă întrebați pe mine, da? Am fost și eu acolo și am folosit-o și eu mult timp. Stați liniștiți! Bun. O să vă spun și despre mine cum e cu postul și cum a fost de-a lungul vieții, da? Să nu ziceți că vin aici și fac pe Sfânta, că n-am știut despre lucrurile acestea. V-am spus că n-am primit o educație în acest sens, la mine în familie nu se practicau niște obiceiuri, da, credința și nici de cum. Bun. De ce este important? Și acum o să vin cu rezultatele unui studiu. Am citit un studiu, da, făcut, mă rog, de o echipă de cercetători care au studiat acest fenomen. Cum acționează postul din punct de vedere fiziologic, biologic, în corpul fizic al omului, da? Și era acolo un aspect foarte interesant care mie mi-a atras atenția și mi-a rămas, ca să zic așa, impregnat în minte foarte puternic. Și se spunea așa: celula canceroasă, o gură de apă. Atunci când apare în corpul fizic celula canceroasă, ca ea să nu fie distrusă de sistemul imunitar, se îmbracă, se acoperă, se camuflează cu un scut de celule, da, ca să nu fie văzută de sistemul imunitar. Aceste celule care acoperă și camuflează celula canceroasă se hrănesc cu proteina animală.
În momentul în care proteina animală este scoasă din alimentație, aceste celule efectiv mor. Căzând acest scut care camuflează celulele canceroase, atenție, automat celula canceroasă devine vizibilă, da, pentru sistemul imunitar și atunci ea este distrusă. Și foarte interesantă concluzia. Nici nu știți, dragilor, de câte cancere vă scapă postul. Și am stat și m-am gândit așa și să știți că cumva gândiți-vă și voi și asociați cu situațiile pe care voi le cunoașteți, cazurile din viața voastră, da, prieteni, cunoștințe, gândiți-vă și vedeți voi în ce fel poate să fie adevărată o teorie ca aceasta sau nu, din perspectiva aplicativă, să zicem, da, aplicată în viața noastră. Eu am ajuns la concluzia că da, într-adevăr, are foarte mare sens. Pentru că persoanele care se îmbolnăvesc de cancer, cumva, da, trebuie să țină și o dietă care să-i ajute. Știți că laptele deja e cunoscut, citeam un studiu al unei cercetătoare bolnavă de cancer. Și ea a descoperit că laptele și produsele derivate ajută celula canceroasă să se înmulțească mult mai repede. Deci așa este cu proteina animală, ajută celula canceroasă să se înmulțească mai repede. Și atunci, știți că se impun diete prin care se scoate celula, se scoate proteina animală și cu foarte multe vitamine. Legume și fructe, sucuri naturale, foarte multe, da, grâu încolțit și tot felul. De ce? Gândiți-vă la acest lucru și o să înțelegeți, da? Apoi, o să vă, vedeți, legat de post, sunt multe, multe păreri, multe, da, nu părerile sunt foarte importante. Acum, haideți să ne adresăm tuturor părților, cum ziceam, și să venim cu argumente. Și din punct de vedere, cum ziceam, dacă ne ajută la trupul fizic și cum ne ajută, și din punct de vedere cu argumente care să se adreseze minții, pentru că avem nevoie să înțelegem. Suntem ființe spirituale, da, în corp fizic, dotate cu minte. Avem minte, trebuie să ne hrănim mintea, trebuie să înțelegem. Da, și înțeleg că unii oameni nu știu aceste lucruri. De ce este important să țină post? Și o consideră o bagatelă, un moft, un care nu are sens. Pentru ce? Important este să fii bun. De acord. De acord, pentru că una nu exclude pe cealaltă. Este la fel de importantă și latura aceasta care se adresează corpului fizic, dar la fel de importantă este și latura care se adresează corpului mental și emoționalului, sufletului. Dar ele sunt așa. De ce? Atunci când scoatem proteina animală, omul devine mai calm, mai liniștit. Știți că proteina animală, carnea, de fapt, incumbă în ea, da, implică energia morții, vă spuneam și altă dată. De ce? Animalele sacrificate trăiesc o serie întreagă de emoții negative. Groaza, ele văd moartea cu ochii, da? Înainte de sacrificare, asta este. Ei, gândiți-vă că toate aceste emoții le preluăm noi. Și oamenii cu preponderență carnivori sunt oameni mai violenți, să știți, mai agresivi, mai impulsivi, care le sare țandăra pe românește foarte ușor. Sunt oameni care nu prea se controlează, mai slobozi la gură, nu empatizează, nu simt emoțiile atât de puternic, să știți. Deci cumva oamenii foarte carnivori au o fire, să zicem, mai aprinsă, mai vulcanică, sunt mai predispuși spre violență, mai predispuși. Da? Cu mai puțin autocontrol și echilibru. Și are legătură, să știți, din toate punctele de vedere. Bun, ce face postul? Deci, efectiv,
ne ajută să ne ridicăm vibrația. Ne ajută să ne ducem mai mult către Dumnezeu. Ne ajută să cugetăm mai mult la cele sfinte și la aceste, cum să zicem, părți soft, dacă pot să le zic, la iubire, la lucrurile pe care ne le pe se zice că nu le poți pune în roabă, da? Adică nu sunt lucruri concrete, nu au o formă concretă. Da? Și când vorbim despre iubire, iertare, despre altruism, generozitate, sunt valori morale, dragilor, spirituale acestea. De ce spirituală? Deci cea mai importantă valoare, dacă mă întrebați pe mine, spirituală, este iubirea. Însuși Iisus, la cina cea de taină, a dat poruncă și știți cum a zis el? A zis așa, poruncă nouă dau vouă. Să vă iubiți unii pe alții precum eu v-am iubit pe voi, așa și voi să vă iubiți unii pe alții. Întru aceasta voi cunoaște toți, vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii față de alții. Dragilor, în momentul în care proteina ne înfierbântează mințile, pentru că asta se întâmplă, da? Din punct de vedere fiziologic, asta se întâmplă cu proteina animală, da? Efectiv ne stârnește poftele, da? Ne devenim mai vulcanici, oamenii sunt mai ușor, cad mai ușor, să știți, și au niște reacții, cum spuneam, mai necontrolate, intră în reacție. Da? Intră în reacție foarte ușor. Ei, ce face postul? Oamenii devin mai calmi, devin mai liniștiți, încep să cugete mai mult, să se întoarcă către ei mai mult, să vadă lumea, să se vadă pe ei într-o lumină mai frumoasă, pe ceilalți într-o lumină mai frumoasă. Gândindu-se mai mult la aceste valori morale, spirituale, ei devin mai buni. Ați înțeles? Deci nu numai din punct de vedere al sănătății fizice ne ajută postul, dar ne ajută din toate punctele de vedere. Și dacă mă întrebați pe mine acum, în ala 11-lea ceas, da, când suntem înconjurați din toate părțile și vânați, ca să zicem, de răul din umbră, de ce din umbră? Pentru că este nevăzut, da? Cu ce putem lupta? Să știți că din totdeauna oamenii au luptat cu postul și rugăciunea. Postul și rugăciunea sunt armele care distrug orice inamic, orice rău, văzut sau nevăzut. Da? Postul și rugăciunea. Pentru că prin post și rugăciune omul devine mai bun, mai conștient, mai tras, mai iubitor, mai iertător. Își schimbă, da, cum să zic, modul cum se raportează la viață și la ceilalți. Ați înțeles? Se apropie mai mult de Dumnezeu și omul apropiat de Dumnezeu este un om mai bun. Este omul nou. Deci omul nou este acela care lasă mânia, furia, frustrarea, ura, deci toate aceste racile, ca să zic așa, care ne trag jos, ne țin, da, cu o vibrație grea, sunt lucruri care atârnă de noi ca niște pietre de moară. Aceste lucruri, să știți. Ei, în momentul în care înțelegem aceste lucruri și ca să ne ușurăm pe noi, da? Și să ne ridicăm vibrația, să ne ajutăm pe noi, consimțim și ținem postul, să știți că se întâmplă niște lucruri extraordinare în interiorul nostru, din toate punctele de vedere, da? Adresându-ne și corpului fizic și minții, pentru că este, da, se purifică, zice Coca Florentina, că se purifică organismul, sigur că da, eliberăm acea toxină, energiile morții, cum am zis, da? O să ziceți, da, dar la ouă, la brânză, la asta nu e așa. Și nu ne gândim la energiile morții. În schimb, ne gândim că este proteină animală, da? Și tot are acele efecte despre care vorbeam, da? Că hrănește, cum am zis, acele celule, din punct de vedere fizic, care cumva contribuie la... La niște procese, să știți că persoanele care nu postesc
cumva îmbătrânesc prematur. Toate organele se uzează mai devreme, dacă putem să zicem așa. Pentru că corpul este ca o uzină, dragilor. Sunt foarte multe procese, foarte multe, milioane și milioane de celule, care fiecare au inteligența ei. Fiecare celulă este un univers mai mic. Da? Și fiecare celulă are propria inteligență. Inteligență efectiv creată și conectată, inteligența lui Dumnezeu, da? Bun. Păi, dragilor, din această perspectivă, vedeți, ce face postul? Efectiv influențează corpul fizic până la la forurile cele mai profunde, să zicem, da? Fiecare atom, din fiecare celulă, din fiecare da, organ, cumva se primenește, se regenerează, se vindecă. Ați înțeles ce face? Elimină toxinele. Procesul acesta de îmbătrânire, de uzare, cumva încetinește. Da? Uitați-vă la persoanele care sunt foarte carnivore, da? Pe lângă faptul că se îngrașă, ia niște proporții așa nesănătoase, clar nesănătoase, din punct de vedere fizic așa se vede cumva pe fața lor, îmbătrânesc, se simt și ei din punct de vedere al stării, al condiției, dacă vreți să zicem așa, fizice. Efectiv. Știți cum se simte un om care postește? Se simte ușor. Ușor în cuget, ușor liniștit, calm, are o altă agerime a minții. Credeți-mă! Deci chiar ai o altă agerime a minții. Mintea mult mai clară, mai ordonată. Plus că este o stare de bucurie care se instalează, cum să vă zic, în momentul în care începi să ții post și este un post, nu o faci pentru că trebuie, da? Nu o faci condiționat de obligații și așa, ci o faci pur și simplu aderi cu toată ființa ta și o faci pentru că din iubire. Din iubire. Din iubire pentru Dumnezeu, din iubire pentru oameni, din iubire pentru tine, din respect, din dragoste, din iubire. Da? Este, dacă vreți, un act de jertfelnicie. Cumva ne arătăm nouă, deci noi înșine, da, că putem să facem acest lucru. Ne câștigăm pe noi, se întărește voința. Din punct de vedere emoțional, ne călim, ne întărim puterea emoțională. Inteligența aia emoțională despre care tot vorbim noi, că încercăm să o dezvoltăm, da, cât mai mult la copii, pentru că ea este mult mai importantă decât IQ-ul, inteligența cognitivă, am mai vorbit noi despre asta, deci acea inteligență emoțională, iată că se dezvoltă acum prin acest act de postire. Ne educă, ne autodisciplinează. Învățăm să ne înfrânăm, să ne ținem. Ce este actul de înfrânare? Vedeți, subconștientul este partea minții noastre, eu zic că este ca un căluț așa, care îi place lui să zburde și să facă ce vrea el, știți? Așa, știți ce facem prin post? Cumva îi punem zăbala în gură, cum să zicem, și punem căpăstru pe el. Ați înțeles? Efectiv ne recăpătăm controlul, intrăm în controlul emoțiilor și al gândurilor noastre, da? Devenim mai echilibrați, mai ponderați, mai liniștiți. Și cum ziceam, să știți că mai creativi, deci toate puterile, facultățile acestea mentale, da? Efectiv, ele cumva se ascut în această perioadă de postire. Deci postul este binefăcător din toate punctele de vedere. Dragilor, postul de mâncare fără postul sufletesc,
prin iertare și iubire, din punctul meu de vedere, nu are foarte mare putere. Și să vă spun de ce. Pentru că spuneam că fiziologia binele nostru în corp depinde de ceea ce gândim. Și să zicem că eu postesc, da? De carne, de brânză, ouă și așa. Dar nu pot să iert. Nu pot să iert pe cutăriță că mi-aduc aminte că m-a rănit și din cauza lui nu știu ce am pățit. Nu pot să iert pe cutăriță că mi-a tras țeapă, i-am dat bani împrumut, am vrut să-l ajut și nu mi-a mai dat înapoi. Nu uit pe soacra mea că nu știu ce mi-a zis cândva și nu știu așa. Nu uit. Ați înțeles, dragilor? Dacă eu postesc, dar am mintea plină și sufletul, da? Mintea de ce? De gândurile, acele amintiri pe care eu le rulez în continuare și sufletul plin de emoții înveninate, da? Aceste procese despre care vă spuneam anterior că ar fi binefăcătoare pentru corp, nu mai au loc așa. Și efectiv pot să mănânc post, dar dacă eu nu iert, ați înțeles, și nu-i privesc cu compasiune, cu înțelegere și să gândesc, bă, frate, au greșit, dar eu nu am făcut și eu nimic, dar oare nu greșesc și eu față de alții? Oare câte vorbe n-am scos și eu pe gură care au rănit la rândul lor, da? Oare câte greșeli n-am făcut și eu și nu fac zi de zi? Dar de ce sunt eu mai aspră cu ceilalți și la mine mă gândesc cu atâta înțelegere, cu atâta toleranță, cu atâta, nu? Deci, cum spunem noi? Vrei ca ceilalți să devină mai buni cu tine, să devină ei mai buni pentru ei? Da? Fii tu un model, devină tu mai bun cu tine, cu ei, cu ceilalți. Ați înțeles? Deci, bunătatea, ca toate valorile morale, se crește. Da? Sunt flori. Imaginați-vă că sunt flori într-o grădină. Și depinde ce alegi tu să îngrijești acolo. Cum spuneam și altă dată, îngrijești florile, valorile acestea morale, ca să te bucure și să-ți aducă împlinire, liniște și satisfacții pe toate planurile, că asta se întâmplă. Sau le neglijezi acolo, uiți de ele și lași buruienile să se dezvolte în splendoarea lor. Gândiți-vă fiecare ce hrăniți acolo în grădina minții voastre, în grădina sufletului vostru. Ce emoții hrăniți? Hrăniți emoțiile de neiertare, de vrăjmășie, de ură. Mai scrie undeva acolo că noi ducem daruri. Nu vă imaginați că dacă duceți o liturghie la altar sau o pâine pe masă acolo sau ceva, dar tu ai sufletul plin de ură, nu-ți imagina că tu îl păcălești pe Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu zice undeva așa, lasă darul tău acolo, du-te și te împacă cu fratele tău și cu sora ta, da? Și apoi vino și dă-ți darul ca să fie bine primit. Nici măcar nu e primit. Ați înțeles? Sigur că suntem subiectivi, Maria, da, dar greșit. Greșit, trebuie să avem, despre ce este înțelepciunea? Să avem acea capacitate de observare, da, și să ne măsurăm cu aceeași măsură. Cu aceeași măsură. Și pe mine și pe ceilalți, și eu greșesc. Și hai să mă gândesc la mine, ce din mine îl determină pe celălalt să greșească? Păi dacă eu am fost aspră și i-am zis lui două vorbe de l-am făcut knockout, cum să nu ridice ăla palma la mine și să nu știu ce să-mi facă sau să mă strângă de gât? Și după aia zic, ia uite ce mi-a făcut nenorocitul, nemernicul, cu tare a atentat la viața mea, dar pe tine nu te vezi că l-ai scos din toate răbdările și l-ai adus în starea aia să facă lucrul ăsta. Ați înțeles? De ce nu ne vedem și pe noi în ecuația asta? În orice relație, da? Sunt mai multe părți. Dar noi vedem numai pe celălalt, știți? Pe noi ne absolvim întotdeauna de cam avea vreo vină, să zicem așa. Da, deci să ne uităm și la noi ce din noi îi provoacă și îi stârnește pe ceilalți să greșească față de noi. Așa să vă puneți întrebarea. De câte ori ceilalți greșesc? Oare eu prin ce am greșit față de el? Oare ce din mine, da, l-a provocat să ajungă să facă asta? Deci ziceam așa că practicarea postului este o practică, de fapt, a iubirii.
a iubirii, iertării, compasiunii. Și cumva prin acest gest de jertfelnicie și de a pune, cum ziceam, zăbala în gură și căpăstru pe căluțul ăla sălbatic care este subconștientul nostru, cumva începem să ne înfrânăm. Și degeaba ne înfrânăm de la mâncarea asta care zicem noi că este de dulce, dacă nu ne înfrânăm în mod conștient, vădit, intenționat și de la a gândi negativ. Deci un post adevărat este postul care îmbină, da, mâncarea cu ceea ce gândim, simțim și facem. Și evident vorbim, da? Pentru că și vorbele trebuie să fie alese. Nu lăsăm să ne iasă pe gură, dar negândite. Și apoi să regretăm. Zicea Alin Constantin Nițu, avea o postare în clubul nostru al bărbaților de succes, care zicea așa, că de multe ori se întâmplă să greșim la matematică, da? Să greșim la matematică și rezultatul, să ne dăm seama când am ajuns la rezultatul final că am greșit. Și să vrem să corectăm, să ne întoarcem să corectăm, da? Dar s-ar putea să nu mai avem timp, pentru că sună. Dragilor, să știți că mi-a dat de gândit această, cum să zic, parabolă povestioară sau caz ilustrare, înțelegeți? Chiar m-a făcut să reflectez la ea. Așa este și în viață, dragilor. Greșim mult și ne dăm seama și vrem să ne întoarcem să corectăm, dar de multe ori sună. Sună de ieșire. Poate că ieșim din această viață. Și de câte ori nu v-ați trezit că au dispărut din jurul vostru persoane dragi cărora n-ați apucat să le spuneți, că iubiți, că așa, că cărora poate le-ați purtat, ați fost supărați pe ei pentru diferite lucruri care s-au întâmplat cândva și n-ați mai apucat să corectați acest lucru. Și a sunat. Sună, dragilor. Sună pentru fiecare dintre noi la un moment dat. Ia gândiți-vă mai mult la acest aspect și de ce să nu facem corecturile în timp util? Mi-am dat seama, dar eu aș zice așa, dar dacă am fi mai atenți atunci când lucrăm? Dacă am fi mai atenți în relațiile noastre, la modul cum gândim, cum ne raportăm, cum vorbim, cum simțim, dacă am face acest efort intenționat minim de autocontrol, cum ar fi? Poate că n-am mai fi puși în situația, am ajunge la rezultatul corespunzător, rezultatul bun și n-ar trebui să mai revin apoi cu corecturile și să fiu un pericol că sună și nu mai am timp să fac corecturile. Ați înțeles? Cum ar fi dacă aș face chestia asta? Cum ar fi? Ia să ne gândim mai mult la treaba asta. Temă de gândire. Temă de casă. Știți că sunt profesor, asta e. Dragilor, cu speranța că prin câteva vorbe am încercat să vă explic ce înseamnă de fapt acest post care ne pregătește pentru acest eveniment al venirii Mântuitorului în lume, Mântuitorul care a venit pentru noi, da, să ne răscumpere greșelile și cumva să ne dea șansa de mântuire, să ne reabilităm, ca să zicem, în fața Tatălui Ceresc. Eu zic că dacă nici acum nu facem un minim efort, da, să fim mai atenți la aceste aspecte spirituale, apoi când, dragilor? Apoi când? Vin către mine experiență. Cer iertare că mă sună cineva și nu o să-i răspund, deși este important, da? Dar nu pot să-i răspund acum. Bun, și acum o să trec la întrebările pe care eu le-am primit. Avem 3 întrebări, da? Cum putem combina cel mai bine activitățile online cu cele offline? Întreabă Elena Matei, abonata noastră care e aici.
Te îmbrățișez, Elena, cu multă dragoste și chiar să știi că apreciez cu multă recunoștință efortul pe care îl faci tu, ca să zic așa, de a pune întrebări și a da sens întâlnirilor noastre. Pentru că eu așa simt. Dacă voi puneți întrebări, simt că vă doriți să ne vedem, simt că vedeți valoare în întâlnirile noastre, că vă ajută și eu nu pot decât să mă bucur, vă dați seama. Și ea întreabă așa, cum putem, deci, să combinăm activitățile online cu cele offline. Și se zicea cândva că dacă omul este stăpânit de tehnologie, nu este foarte bine, dar inteligența sclipitoare a unora a creat roboții care ar putea fi destructivi. Eu una îi prefer, prieten, dumneavoastră. Bun, dragilor, iată că vă spun din experiența mea acum, nu m-aș fi gândit înainte, prin februarie așa, dacă eu aș putea să fac niște lucruri pe care le fac acum, da? Folosind tehnologia. Tehnologia asta a fost la îndemâna mea și la îndemâna tuturor dintotdeauna, numai că eu nu-i vedeam rostul și sensul. Văzut, pur și simplu. Nu am avut nevoie. Făceam activitățile așa cum știam, eram foarte mulțumită, puteam să le desfășor, da? Erau niște situații, erau niște conjuncturi anume. Iată că viața ne-a fost dată peste cap, da? Condițiile, conjuncturile s-au schimbat și noi a trebuit să ne adaptăm, să devenim flexibili. Pentru că dacă nu ne adaptăm și nu suntem flexibili, dispărem, sub o formă sau alta, da? Că cu numele, că fizic până la urmă, mă rog. Așa, și atunci a trebuit să-mi însușesc, ca să zic așa, mai mult din această tehnologie care, iată, m-a pus în conexiune cu voi. Datorită tehnologiei, noi suntem acum aici împreună. Datorită tehnologiei mă conectez pe Zoom, da, cu voi din toate colțurile lumii, lucru pe care nu puteam să-l fac înainte. Ați înțeles? Deci, faptul că avem posibilitatea să ne conectăm din toată lumea asta fără limitare și să facem lucruri împreună, da, contribuie la unitate. Da? Haideți să vedem partea bună. Încep cu partea bună. Cumva ne unește mai mult, ne conectează, ne aduce împreună mult mai repede, da, foarte repede și mult mai ușor. Acum, este foarte adevărat, orice lucru, da, are și părți pozitive și părți negative, contează cum facem, cum ne raportăm, cum folosim, da? Dumnezeu ne-a dat atomul să ne ajute, dar oamenii au făcut bomba nucleară. Dumnezeu a îngăduit tehnologia ca să ne ajutăm de ea și nu să ne autodistrugem. Din păcate, voi știți că toate lucrurile nefolosite în mod echilibrat și înțelept, da, duc ce este prea mult strică, da? Cu alte cuvinte spunem noi. Deci ce este folosit în exces strică. Și care ar fi excesul aici? Gândiți-vă, eu lucrez cu oameni în cabinet și vin tineri care nu știu să socializeze, nu știu să comunice, nu știu să vorbească. De ce? Pentru că ei sunt prinși de această tehnologie și ei asta fac. Sunt în fața calculatorului cea mai mare parte a timpului lor, da? Ca să nu zic tot timpul, că mai sunt și din ăștia, tot timpul sunt acolo, în lumea aia virtuală. Comunică, au prieteni online, da? Dar nu offline, nu în viața reală. Ei uită să mai trăiască, dragilor, uită să mai trăiască. Uită că sunt într-un corp fizic, că au nevoi sociale pe care nu le conștientizează, da? Și efectiv și le împlinesc acolo, în mediul acesta online. Evident că această formă de manifestare și de exprimare a nevoilor este una exagerată, dusă, da, tras de ea și dusă la o limită care nu ne ajută. Da? Deci, ar trebui să ne gândim așa, cu ce mă ajută aceste lucruri pe care le fac acum, care este scopul, care este intenția mea din spate și în ce măsură, da, foarte important, măsura
cu care eu fac aceste lucruri. Și eu zic că dacă tu ești sincer cu tine, da, și îți răspunzi cu sinceritate și corect, vei ști echilibrul, măsura, să faci lucrurile, să îmbini într-un mod judicios activitățile online, pentru că, uite, copiii fac școala online. Cei mai mulți dintre noi își desfășoară activitățile online acum, da? Serviciul, jobul. Noi ne conectăm online, facem lucruri online de care avem nevoie. Avem nevoie. Dar de aici, de la a face lucrurile de care avem nevoie online până a ne duce în online cu toată viața noastră, evident că nu pot fi de acord. Ați înțeles? Deci, până la urmă, măsura fiecare și-o potrivește în funcție de activitățile, de preocuparea, de cum este obligat în viața lui să-și desfășoare activitățile și viața. Se pare că a devenit o normalitate. Da? Să lucrezi acum în online. Ăsta este trendul, dacă pot să zic așa. Nu ne gândeam la lucrurile acestea. Ba, unii dintre noi au și neglijat. Nu li s-a părut deloc potrivit să învețe pe calculator. Să știu atâtea persoane care habar n-au avut, să știți, să deschidă un calculator, să facă ceva pe el. Nu, n-au știut despre asta. Și acum s-au pomenit în situația în care trebuie să facă totul, da, și la job și așa, să facă prin această cale. Vă dați seama că, până la urmă, tot echilibrul și la o linie de mijloc ajunge. Da? Cu discernământ. Cu cât omul, de asta spuneam, cu cât omul este mai dezvoltat, mai evoluat, el își înțelege mai mult binele. Și binele acesta nu e o măsură cu polonicul dat și la ăla și la ăla și la ăla. Înțelegeți? Până la urmă este măsura fiecăruia dintre noi. Fie, cu cât ne dezvoltăm mai mult să ne înțelegem binele nostru personal, ați înțeles, cu atât vom putea să facem lucrurile mai înțelept pentru noi. Da? Deci sunt persoane obligate de situație să recurgă mai mult la tehnologie, după cum sunt persoane care nu sunt puse în această situație. Și atunci nu se duc în mediul acesta online foarte mult. E foarte ok. Acum o să ziceți, păi, pentru că totuși distanțarea aceasta obligatorie și s-ar putea, da, să devină cum a fost în martie, mai rău, da, să rămânem în casă. Din nou, deci lucruri care ne limitează contactul social și apropierea fizică. O să ziceți că da, asta ne obligă. De acord, de acord. Haideți să facem lucrurile cu măsură, să păstrăm măsura așa cum simțim. Da? Evident că vorbim la telefon cu rudele, cu cei dragi, cu... Dar știți ce? Să ne gândim că și când nu erau aceste limitări fizice, nu stăteam, chiar eram preocupați, ca să zic așa, și risipiți în prea multe. Chiar nu ne întâlneam și nu aveam contacte fizice foarte dese cu prietenii noștri sau așa. Acum nu le mai putem avea, știți? Na, decât în anumite limite. Întotdeauna când suntem limitați, da, cumva ne revoltăm, deși anterior poate că ne-am limitat noi singuri, dar nu gândim așa, că cumva limitele care au urmat au fost cumva autoimpuse de noi anterior și că aceste lucruri care de fapt ni se întâmplă și doar noi trebuie să le respectăm sunt determinate de noi și anticipate de noi și pregătite de noi prin lucrurile pe care le-am făcut, cum le-am făcut înainte. Eu zic că dacă ne gândim din această perspectivă și ne punem aceste întrebări, nu suntem în pericol să greșim. Da? Deci îmbinăm activitățile sociale, activitățile fizice atât cât putem, da, să avem contact fizic și personal și așa, cu cele online. Și vom ști. Vom ști să o facem bine dacă ne punem acele întrebări. Da?
Roboții, sigur că da. Acum, Elena, privind roboții, sunt roboți care ne ajută. Gândiți-vă la bucătărie, da? Ciocapicul care taie, care mărunțește, care face diverse lucruri, care amestecă, care frământă, care... Gândiți-vă, gândiți-vă la aparatura aceasta, la roboții care ne ajută foarte mult munca. Acum, nu vreau să mă gândesc la roboții care pot fi destructivi, da? Roboții care au fost inventați să înlocuiască omul, inteligența artificială, pentru că probabil asta te-ai gândit, că cumva așa niște minți diabolice, malefice, că din păcate există și din astea, se gândesc să folosească inteligența artificială pentru a înlocui inteligența umană. Și evident că dacă s-ar ajunge la asta, ar fi destructiv pentru noi. Haideți să fim optimiști și să ne păstrăm încrederea și optimismul și să gândim că nu se întâmplă așa ceva, știți, că iarăși anticipăm niște lucruri dacă începe să ne fie frică de lucrul acesta, da? Evident că ne dorim să fim prieteni, dar să nu ne gândim că, să nu anticipăm, da? Să ne gândim că sunt roboți care distrug oamenii și sunt în război cu omenirea și așa. Să nu ne gândim la lucrurile acestea, ci să ne gândim cum putem să ne ajutăm, cum putem să ne facem viața mai ușoară, mai împlinitoare, să oferim mai mult timp lucrurilor pe care nu putem să le facem decât noi personal și care ne cresc și ne ajută, da? Și avem nevoie atunci de ajutoare și să ne gândim la inteligența artificială din această perspectivă. De acord, Elena? Ne-am împuținat, e normal, pentru că e o oră și un sfert când suntem împreună. Bun, întrebarea a doua. Cum putem să ne mărim concentrarea pe ce este important, întreabă Maria Bogdan, care am văzut că este și ea cu noi aici. Și într-o mare de informații, cum știm care sunt adevărate, ce este important, pentru că majoritatea spune ea sunt false. Dragilor, e foarte important să învățăm. Și așa este. Deci suntem luați pe sus așa de o mare, asaltați de atâta informație pe care nici nu o putem accesa, adică de ce am accesat atâta informație. În momentul în care suntem interesați de ceva anume, evident căutăm ceva. E foarte important ce surse consultăm, pentru că Google-ul e plin cu de toate. Exact cum spui tu, și cu informații de toate felurile, care pot fi și neadevărate, false sau pot conține erori sau alte lucruri. Important este să verificăm sursele. Și în media există o practică, o știre este verificată, așa ar trebui, da? Dacă ar fi profesioniști, să verifice o informație, o știre, să o verifice de la 3 surse diferite. Ei, în momentul în care informația ta mari se dovedește a fi adevărată din 3 surse diferite, este clar că ea este corectă, da? Apoi, sunt situații, acum mă gândesc că poate te gândești la informații privind informații științifice cu caracter de informare, dar sunt și, sfaturi, să le zicem, da? În lucruri, informații legate de viață, de cum să trăim, pe care să le asculți. E foarte importantă vocea pe care o ascultăm și noi vorbim despre asta mereu. E important să cunoaștem omul uitându-mă în viața lui de la care ascult, e importantă vocea pe care o ascult, sfaturile și așa, dacă viața lui și el prin ceea ce este demonstrează și probează că aplică în viața lui și mă uit la rezultatele pe care el le-a obținut dincolo de ceea ce îmi spune el mie așa din gură, da? Deci cam astea ar fi modurile prin care putem să verificăm. Și apoi, știi ce? Feeling-ul, draga mea. Filigo, dacă noi avem o legătură cu Dumnezeu, prin intuiție, știți că prin intuiție Dumnezeu ne vorbește și cumva prin intuiție noi simțim. Este vocea lui Dumnezeu în noi, este subconștientul care știe toate, inclusiv viitorul. Și în momentul în care noi ne ascultăm acea parte, vocea intuitivă din noi, noi știm.
Noi știm pe cine e bine să ascultăm, știm ce informație este bună. Dacă nu o raționalizăm foarte tare, pentru că cu cât raționalizăm mai mult, despicăm firul în nu știu câte, să știți, cu atât suntem mai predispuși să greșim. Mergând pe feeling, pe intuiție, nu vom greși. Dar intuiția se dezvoltă. Învăț să-mi dezvolt intuiția și să-mi o ascult, da? Concentrarea, ce spui tu, ține mai mult de rațional, da? Să ne concentrăm. Fac un efort de voință ca să fiu atentă la ceva. Ei, sunt situații în care avem nevoie să ne concentrăm, situații în care nu avem nevoie să ne concentrăm, ci doar să simțim, să ne dăm voie să simțim, da? Eu aș pune accent pe latura aceasta de simțire, de intuiție, care este foarte, foarte importantă și pe baza căreia nu vom da greș, să știți. Cu cât raționalizăm mai mult, suntem în pericol să greșim mai mult. La a treia întrebare, Cati ne întreabă așa, dacă este păcat să ne machiem, să ne vopsim părul și unghiile. Mamă, ce întrebare, m-ai lovit cu asta, Cati. Și suntem aici, suntem mai puțini așa, dar femei, dragilor. Acum, dacă mă întrebați pe mine, și eu am avut, cum să zic, anii mei de întrebări de genul acesta, m-am liniștit, am ajuns, mi-am găsit propriile răspunsuri, mi-am găsit calea cu care eu sunt împăcată și mă simt bine în pielea mea așa cum sunt, da? După ani întregi în care mi-am pus tot felul de întrebări legate de aceste aspecte. Știți care este sfatul meu și ce vă învăț eu? Să vă gândiți. Cu ce intenții faceți acele lucruri, draga mea? Dacă tu te machiezi, îți vopsești părul, unghiile, nu știu ce să mai faci, îți bagi botox, nu știu ce să mai faci, cu intenția de a cuceri, de a face ceva imoral, de a... Așa, nu e ok. Sigur că nu e ok. În primul rând că lui Dumnezeu îi place naturalețea și El ne-a făcut perfecți și noi ar trebui să ne iubim așa cum suntem, să ne iubim cum suntem, că suntem perfecți, creații, opere de artă ale Lui și să ne vedem așa în splendoarea noastră și să fim mulțumiți așa cum suntem noi. Evident că noi oamenii niciodată nu suntem mulțumiți cu ce avem, nu? Și mai ales femeile, niciodată vor să fie veșnic frumoase, dar atenție! Atenție! Ce frumusețe! Frumusețea pe care o vor ele, cum văd ele frumusețea. Nu întotdeauna, dragilor, frumusețea pe care ne-o dorim noi și o vedem noi și o denumim noi ca frumusețe, este aceeași cu frumusețea pe care o vede Dumnezeu în noi. Și vă asigur că e o diferență ca de la cer la pământ. Știți că eu am văzut și eu femei care în dorința lor și poate ele se văd foarte frumoase, foarte artificializate și ele probabil că se văd perfecte atunci și au făcut tot felul de operații estetice, tot felul de lucruri, da? Și se văd mai frumoase. Ei, nu întotdeauna e așa. Și apoi mai e o chestie. Știți ce e frumos și lui Dumnezeu îi place? Da, îi place lui Dumnezeu. O să ziceți acum că cumva încurajez. Dragilor, nu. Gândiți-vă așa. Eu mi-aduc aminte, purtam multe podoabe, mărgeluțe și așa. Și eram foarte obsedată de chestia asta. Au fost ani, v-am spus, când și eu mi-am pus foarte multe întrebări. Și m-am dus la preotul meu duhovnic și l-am întrebat. Părinte, e păcat să port mărgele sau nu? Și părintele, bineînțeles că nu o să-i spun numele și așa, mi-a zis, doamna Camelia, din punctul meu de vedere nu e păcat. Pentru că mă cunoștea părintele. Voi știți care aveți, care sunteți practicanți și mergeți și vă spovediți că părintele vă întreabă, vă cunoaște și știe intențiile, știe gândurile, știe cum funcționați, știe cum, da? Și știe când tu faci o chestie ca asta ca să ai mai multă încredere în tine. Dacă lucrezi într-un mediu în care cumva impune, ca să zic așa, o anumită ținută mai selectă, mai elegantă, mai așa, dacă lucrezi. Deci ați înțeles, sunt foarte multe amănunte care contribuie la asta. Apoi, mai e un lucru. Vedeți, dacă eu mă știu, cum să zic, sunt conștientă de mine, că
poate nu întotdeauna e ok, da, prin modul meu cum mă aranjez eu și mă îmbrac și fac lucrurile. Cumva compensez prin alte lucruri, da? Și fac mai mult bine, dacă pot să zic așa, în jurul meu cu acest gând ca cumva să mă revanșez, ca să zic așa, față de Dumnezeu, față de mine, față de oameni, prin lucrurile cu care eu mă simt cumva că aș greși. Pentru că, într-adevăr, aceste lucruri, deci bineînțeles că ele sunt, și acum mai contează și pe cine întreb, știți? Pentru că e vorba de, și de o interpretare. Lucrurile sunt foarte clare în ceea ce privește asta, că da, este păcat. Dar, atenție, eu așa am înțeles. Contează foarte mult intenția cu care faci lucrurile, limita, cum te simți tu, care este motivul pentru care tu, nu știu, îți faci lucrurile într-un mod anume, cât, dacă depășești niște limite, dacă îți place extravaganța, vrei să ieși din așa, cu ce scop, da, cu ce scop vrei să ieși din așa și să fii acolo, bombă, am zis-o, așa, are mai multe conotații treaba asta cu bomba, să știți, dar dacă tu ești o fată decentă, zice, da, fac asta pentru mine, ca și mine, ca și, da, și-ți vezi de treaba ta și, cum să zic, ești foarte conștientă de limitele tale, de moralitatea ta, de, și nu ai niște gânduri din astea subversive care... imorale, la asta mă refer, da? Adică prin care tu să aduci atingere, nu știu, să faci niște lucruri urâte, folosindu-te de farmecele tale, să zicem, nurii tăi, așa cumva, să spui în evidență frumusețea cu niște intenții din astea imorale. Evident că nu, deci Dumnezeu se uită la inima noastră, dragilor, pentru că degeaba îți pui batic pe cap, nu te machiezi, nu faci nimic din lucrurile astea, unghii, păr, nu știu ce, dar tu ai inima plină de ură, degeaba. Ați înțeles? Deci, până la urmă, legea, porunca pe care ne-a dat-o și creștinismul și, cum să zic, legea de căpătâi, este iubire. Este iubire. Iubirea și iertarea. Iertarea e soră cu iubirea. Ați înțeles? Eu la asta mă uit, Dumnezeu la asta se uită. Se uită la sufletul omului, se uită pentru că știți ce? Știți cum sunt privite aceste lucruri și de ce este păcat, de ce se gândește așa? Pentru că ele duc la lucruri imorale și voi știți că este și asta adevărat. Adică contează dacă tot te spilcui și îți pui fusta până la fund și decolteu până la buric și tu te faci în toate felurile. Normal că îți atragi niște lucruri urâte care te duc. Te pierd cumva, da? E adevărat că duci și pe alții în păcat, provoci bărbații să ajungă săraci la niște lucruri, nu pot să se țină la ei, ca să zic așa. Ați înțeles, dragilor? Deci cam asta este judecata din spate, că prin aceste lucruri cumva putem să stârnim, să provocăm, să ne pierdem pe noi, să facem lucruri, cumva să-i ducem și pe alții în păcat, știți, să-i smintim și așa. Deci asta este logica din spatele acestor lucruri. Dar lucrurile făcute cu decență, lucrurile făcute cu bun simț, cu o gândire curată, în adevăr, în... Vedeți, eu am lucrat cu copiii 30 ceva de ani educatoare la grupă. Copiii mă sorbeau din ochi. Mereu mi-a plăcut să mă îngrijesc, să mă aranjez, să fiu, să mă machiez, să mă rujez. Și uite așa se uitau copiii la mine. Pentru că dacă nu ești așa, cum să zic, ei se simțeau mai mult atrași de mine și eu aveam putere asupra lor mai mult așa. Îi învățam, îi dădăceam, îi luam în brațe, îi pupam, îi... ați înțeles? Dar ei mă divinizau pe mine pentru că mă și iubeau și le plăcea cum sunt. Mi-aduc aminte, am avut o fată aici în terapie și mi-a zis, era depresivă, era o adolescentă de 16 ani și mi-a zis așa: Doamna, eu când o văd pe mama, mă îmbolnăvesc. Păi, dar ce are mama ta? Stai că nu, deci m-a luat de cap când am auzit-o. Păi, mama mea, zice, e îmbrăcată în negru sau culorii din astea cernite, din cap până în picioare. Știți cum? N-are pic de culoare pe ea. Nu...
Nu se machiază, nu își face și e total împotriva acestor lucruri care vin de la mine. Ea avea 16 ani, atenție, da? Și trăia prin... Și mama ei lucra într-un loc, lucra, vindea lumânări la biserică, ca să știți, da? Și așa îi se părea femeii că ar fi potrivit, era un mod de viață, așa și înșușise ea, da, ca să zicem, aceste lucruri pe care le dusese așa în viața ei. Nu știu cum să vă zic. Și am avut o discuție și cu mama fetei și am zis, de ce vă îmbrăcați, doamnă, așa? Păi, doamnă, lucrez. Și v-a zis părintele vreodată, ați încercat să vă îmbrăcați colorat, v-a certat părintele? Nu. Păi, ia încercați, pentru că, vedeți, o ținută decentă nu înseamnă, cum să zic, să te îmbraci din cap până în picioare negru, așa și... Și să vă zic, nu asta înseamnă, poți să fii colorată, poți să fii așa, să ai lungimea fustei sub genunchi, să nu ai nu știu ce decolteuri, nu știu ce goliciuni, nu știu, dar și tot felul de croiele excentrice și tot felul. Deci eu așa vă, nu te duci în popoțonată, e adevărat, cu nu știu ce bijuterii atârnătoare, cu rujată și așa, sigur, da, sunt de acord, dar nici așa în felul ăsta. Și să știți că a conștientizat și data viitoare când a venit la mine, n-am recunoscut-o, credeți-mă. Și știți ce mi-a spus fata? Zice, doamna Camelia, după ce ați vorbit dumneavoastră cu mama, zice, a făcut schimbarea, a înțeles, am stat de vorbă, i-am explicat și despre mine, da? Așa, din experiența mea personală și zice, nu mi-a venit să cred. Deci, să știți că îmbrăcămintea era o barieră între ele, pentru că mama, având aceste convingeri foarte limitate pe care și le auto-dezvoltase, să ne înțelegem că lucrurile nu sunt duse așa la extrem, nu ducem lucrurile la extrem, da? Cale de mijloc, echilibru, nici prea prea, nici foarte foarte, așa vă sfătuiesc, da? Deci, suntem femei, suntem să avem grijă la ținuta noastră, dar nu suntem călugărițe, să ne înțelegem. Cât trăim în lume, printre oameni, nu ne îmbrăcăm precum călugărițele. Da? Ne îmbrăcăm decent, cu bun simț, cu nu extravaganță, nu goliciune, nu știu ce, ca să instigăm și să ajungem la alte lucruri, cu bun simț, cu decență, cu intenții morale, cum spuneam, de a ne simți bine în pielea noastră, de a avea încredere în sine, lucrez cu oameni, să fii o prezență agreabilă, să fii îngrijită, să fii așa, așa văd eu lucrurile. Da? Eu v-am spus din perspectiva mea. Acum, evident că părerile sunt pro și contra și ăsta este un teren minat, ca să zic eu așa. Faceți, dragilor, așa cum simțiți. Exact cum spuneam, vedeți, adevărul meu nu e adevărul absolut. Da? Până la urmă, găsiți-vă propriul adevăr, consultați-vă cu părintele vostru duhovnic, faceți lucrurile, fiți atente la voi, la gândurile din spatele acțiunilor, da? Vedeți ce intenții și cu ce gânduri și cum, de ce faceți aceste lucruri, de ce vă machiați, de ce vă faceți unghiile, de ce, vedeți că ce este acolo, da? Și dacă voi sunteți confortabile și ați ajuns la concluzia că nu e nimic imoral, că prin cum sunteți voi așa, nu smintiți lumea, nu aduceți bani în contră, sunteți un plus de culoare, un plus de... Și asta te face pe tine mai încrezătoare, mai zâmbitoare, mai... te pune în lumină, dacă pot să zic așa, de ce nu? De ce nu? E, iarăși, îmi cer iertare, e propriul meu adevăr, da? Care nu e adevărul absolut. Deci, Cati... Puneți aceste întrebări, gândește-te, consultă-te cu părintele tău duhovnic, cum am făcut-o și eu, da? Și vezi cum îți găsești calea de mijloc să fii împăcată cu tine. Asta e cel mai important din punctul meu de vedere. Să fim împăcate cu noi și să facem lucrurile frumos. Să nu fie în spate intenții și gânduri urâte. Da, dragilor? Sunt foarte bucuroasă că am fost din nou împreună astăzi. Deja este o oră și jumătate. Vă iubesc foarte tare. O să apară niște surprize, gândesc niște proiecte frumoase acum de Crăciun. La începutul lui decembrie probabil că o să vin cu niște surprize pentru voi. Și mă gândeam așa, știți că eu v-am invitat, am zis să simțiți nevoia să ne întâlnim de două ori pe săptămână. Și am pus întrebarea asta și pe Facebook. Nu mi-au răspuns decât vreo două, trei fete care știu că sunt fanele mele și le iubesc de nu mai pot. Și vedeți că au pus și întrebări aici ele.
Da, au răspuns două, trei că ar fi bine venite două întâlniri pe săptămână, cum făceam noi înainte. Dar prea puțin, două, trei cu o floare nu se face primăvară. Eu știu că se uită mulți la live-urile astea, știu că aplică, știu că primesc feedback-uri, da? Da, să ne uităm în suflet și în inimă. Ce frumos! Bravo! Așa este, Gabriela. Așa este. Nu aducem atingerea nimănui și ne simțim cu sufletul curat și ne simțim împăcat și bine cu noi. Sigur că da. Și vreți să vă spun că am văzut aici pe Gabriela. Gabriela mi-a dăruit, ne-am întâlnit, mi-a dăruit, ia să vă arăt. Gabriela, îmi dai voie să mă laud? Am primit un cadou de la ea, o crăvățică, da? Haideți să vă arăt. Ea face niște lucruri grozave, handmade. Ia uitați. Și o cravată care se poate accesoriza, evident, se poate pune la o ținută unde să meargă, da? O cămășuță, o... ia uitați-vă. Nu merge la ținuta asta, dar să vă arăt așa cum ce facă nu-mi încape pe cap. Hai că am reușit. Da? Ia uitați. O cravată, îți mulțumesc, Gabriela. Așa. O cravată foarte frumoasă, elegantă, merge foarte frumos la o cămășuță, la un costumaș, evident accesorizată, vedeți? Te felicit, Gabriela, pentru lucrușoarele frumoase pe care le faci, pentru creativitatea ta, sigur, și bine ai zis, așa este. Să păstrăm măsura, decența, să contează cum ne simțim în pielea noastră, să fim iubitoare, să fim ceea ce suntem noi divin, aceste lucruri, faptul că ne facem unghiuțele, faptul că vrem să arătăm bine pentru noi, să ne simțim bine în pielea noastră, eu nu cred că ne împiedică să iubim mai puțin, da? Ne împiedică să iubim mai mult, să fie clar. Și nu contează culoarea pe care ne-o punem pe unghiuțe, părerea mea, vă spun, deci personal, așa, cât contează ce am în suflet. Ce am în suflet și ceea ce fac, ceea ce spun, ceea ce vorbesc. Eu zic că acestea să le lăsăm să grăiască mai mult despre noi, da? Și nu faptul că îmi pun ojă pe unghii sau ruj pe buze sau... Nu, astea cred eu că sunt lucrurile importante la care se uită Dumnezeu, da? Bun, și spuneam că... pentru că au fost puține, da, care au dat un răspuns, dacă vreți să ne vedem de două ori pe săptămână, încă nu am făcut acest lucru, dar dacă voi, eu o să pun din nou întrebarea și vă rog eu să îndrăzniți, pentru că de răspunsul vostru depinde. Dacă simțiți că vă ajută și vreți să ne vedem, da, ne vom vedea de două ori pe săptămână. Până atunci, eu vă dau întâlnire, atenție, surpriză, luni la ceai, la ora 6 seara. Și mi-am adus aminte, deci a venit propunerea de la Elena Matei, nu știu dacă a plecat așa. Da, mânuțe de aur, vedeți? Poate o contactați, este și în grupul nostru al femeilor puternice. Dacă vă plac aceste accesorii, sunt unicat. Da, sunt, m-a asigurat că modelul ăsta nu mai există undeva și noi eram mai multe doamne, ea ne-a oferit, toate erau diferite, culori diferite, forme diferite, deci dacă vă interesează să vă procurați asemenea accesorii, puteți să o contactați pe Gabriela Lungă, da? Așa, și mi-am adus aminte când am lansat eu primul meu live, da, era seara, știți, vă aduceți aminte și am avut cei mai mulți urmăritori, 37 din start. Eram invitată la o emisiune la OLTV care nu s-a mai ținut. Am scris pe Facebook că nu o să mai fiu prezentă, că s-a amânat emisiunea și ei au zis cum, înregistrați-vă și vă vedem. Și atunci eu mi-am luat curajul, inima în dinți, am apăsat pe buton și zic fie ce-o fi, mă fac de râs, asta e, nu contează. Și am ținut primul meu live. 37 de urmăritori din start au fost. Le sunt recunoscătoare, le-am scos ochii cu luminile mele intermitente, nu știam de niciunile și eu atunci și așa, privind, da, că sunt niște cerințe, niște criterii. Totuși, să nu râdeți de mine că am rămas cu crăvățica de la Gabriela, nu se asortează cu ținuta. Dar ați înțeles, apropo, ca să...
Vedeți că mintea creatoare este dumnezeiască, divină, da? Și sunt oameni printre noi care fac niște lucruri absolut geniale și nu le fac cu intenții urâte. De aici a venit vorba dacă să ne punem sau nu anumite lucrușoare pe noi, femeile, în ce măsură ne este nouă permis, da? Să ne punem în evidență mai mult așa frumusețea și lumina care suntem, da? Bun, și o să ne vedem deci luni la ora 6 la ceai, suntem în post, da, și este seara, bem un ceai, ne luăm cănița cu noi luni seara la 6. Ce ziceți? Cum vi se pare ideea mea să ne vedem luni la 6? Ia să vedem, sunteți de acord? Vi se pare o idee bună să ne vedem și seara? Să vedem ce se întâmplă, poate suntem mai mulți la ora 6 seara. E bine? A, nu văd aici încă. Bun. Deci acestea fiind zise, dragilor, vă doresc o săptămână extraordinar de frumoasă, cu bucurii, cu pace în suflet, un post binecuvântat, să fiți iubire, să fiți lumină și, dragilor, să ne întâlnim cu bine luni la ora 6 la ceai, da? Camelia Tea. Ceaiul cu Camelia, da? Vă îmbrățișez, vă iubesc și toate cele bune. Numai bine, Doamne ajută!